Ediția 5-a a taberei de creație din domeniul artelor plastice, Memorialul Dimitrie Ardelean, organizată în semn de omagiu adus regretatului pictor academic, a avut loc ieri la Liceul Borislav Petru Obrasa din Vârșeț, în prezența doamnei profesoare Doina Ardelean, soția, și a domnului profesor Adonis Ardelean, fiul regretatului artist plastic. Prestigiosul eveniment cultural a fost organizat în mod tradițional de Societatea de Limba Română din Voiodina, Republica Serbia, în colaborare cu Liceul din Vârșeț și cu sprijinul financiar al Secretariatului Provincial pentru Învățământ, Administrație și Comunitățile Naționale. În numele gazdelor, participanții la reuniune au fost salutați de profesor Catalina Ljubicici, iar festivitatea de inaugurare a Sărbătorii Artelor și a Cuvântului Scris a fost onorată și de domnul consul Cosmin Lotreanu, de la Consulatul General al României la Vârșeț. Despre viața și opera regretatului Dimitrie Ardelean au vorbit președintele SLR și pictorul academic magistrul Viorel Flora, în timp ce Goran Ilievici, absolvent al Facultății de Arte Plastice și Design din Timișoara, a prezentat noi tehnici, soluții grafice și de design. Profesor Mariana Mureșan Golomeici, director adjunct al liceului, și profesora de arte plastice Ivana Miloșević au adus cuvinte de laudă și de mulțumire pentru organizarea cu succes a manifestării culturale multimediale, cu prezentări video și expoziții de lucrări, cu parte teoretică și practică, la care elevii creează, își îmbucătesc bagajul de cunoștințe și însușesc terminologia de specialitate în limba română.